Salutare tuturor! Am găsit un nou airdrop pentru voi. Ca tare el nu este chiar atât de nou, dar o să vă filmez un video pentru voi ca să înțelegeți despre ce merge vorba. Deci merge vorba despre un exchange, deci o bursă cripto, unde se poate de cumpărat monede, de făcut schimb de monede, de retras direct pe cardul vostru. Este mai mult specificat pentru România, puteți cumpăra direct cu RON, fără comisioane la cursurile de la schimbul valutar, fără comisioane, adică direct cu RON cumpărați cripto. O să vă citesc puțin. În concluzie putem spune, iată, de pe un site că Tokero este un exchange de criptomonede aflat în plină ascensiune, care se străduiește în permanență să-și extindă oferta. Echipa de dezvoltatori depune constant eforturi să îmbunătățească platforma și experiența utilizatorilor. Tokero este un exchange de criptomonede de încredere, fiind o alegere potrivită atât pentru începători cât și pentru utilizatorii experimentați. Aceasta oferă o modalitate simplă și rapidă pentru cei care doresc să cumpere Bitcoin, Ethereum și Gold în România, deoarece Tokero LDV Bank acceptă RON. Este una dintre cele mai bune opțiuni. Cei care doresc să evite costurile suplimentare ale schimbului valutar și preferă să cumpere criptovalute în schimbul monedei naționale RON. Iată, cam asta este descrierea. Deci o să fie un airdrop bun. Cu siguranță el trebuie să ne dea monedele. Eu, de exemplu, personal am încredere în el, că au mai fost airdropuri asemănătoare, Damex, de exemplu, și s-au făcut foarte buni bani acolo. Cunosc anterior, da. Deci, următorul pas o să vă arăt ce aveți de făcut, dar cât mai pe scurt, în momentele de bază. O să aveți nevoie, deci o să vă las sub video, în YouTube, linkul acestui exchange, Tokero, linkul grupului o să vă las. Cine o să dorească, vă alăturați grupului. Eu aici am foarte multe, o să fie airdropuri, în curând eu o să mai pun airdropuri diferite. Important e să fie activitate din partea voastră. Asta e cea mai bună și cea mai mare susținere și motivație pentru mine ca eu să vă public noi airdropuri. Deci, în Tokero, ce avem de făcut? În primul rând ne înregistrăm pe link promoțional. Deci deschidem, iată, linkul. O să fie necesar să descărcăm aplicația. La mine automat se deschide și aplicația. Ok. Eu o să vă arăt. Iată, cam așa o să fie. Tokero. În Google Play. Voi să o instalați. Ok. După instalare o să vă creați cont. Nu este atât de complicat. Acolo să introduceți e-mail, parolă. Ok. Și chestiile astea puteți să vi le notați undeva. După care, în airdropul respectiv, deci pentru a primi acești $10 în jur dacă ne uităm pe screenshot, cam așa am și eu și pe cont, 937 de euro. Pot să vă arăt în aplicație chiar personal, portofel, secțiunea, da, 937, 252 de tokeni, Tokero. Ok, monede sau tokeni, așa și așa e corect, dacă îi numim. Ok, în fine, o să trebuiască să verificăm identitatea noastră, după să încărcăm un extras bancar în euro, de euro. Anume de euro. Eu am folosit personal Paisera, puteți folosi Revolut, dar anume extras bancar și IBAN-ul să fie de euro. Asta o să fie folosit pentru voi ca să, deci ei în așa mod identifică că sunteți persoana reală și când o să fie listarea monedei, prin luna august sau septembrie, o să putem retrage anume în euro, pe contul, deci pe IBAN de euro. Pe niște date bancare, da? Iată cum o să fie. La moment, airdrop-ul este în fază live, fază activă, deci se acumulează cât mai mulți utilizatori să fie în această aplicație. Asta este o campanie de marketing, cum s-ar spune, mai mulți utilizatori să devină posibil și utilizatori fideli prin așa airdrop, prin așa recompense, că ei oferă, iată, recompense și oamenii se registrează, după, dacă le place aplicația, vede că e comod, el aranjează comisioanele, ok, ei se folosesc de ea, de ce nu? Că e o aplicație sigură, asta eu pot zice. Am verificat din diferite surse, m-am uitat acest lucru. Așa, o să vă arăt, deci, în aplicație, acest lucru unde se face, verificarea.
să fie necesar să intrați la panoul de control și starea informații personale. Iată aici o să tastați primul punct, o să vă introduceți datele voastre, țara de reședință și așa mai departe. Verificarea identității. Ok, tastați punctul 2. Doar aceste 3 puncte sunt și nu sunt atât de grele. După care începeți verificarea identității. Continuare, se deschide un site, așa o platformă, un DAO. Tastăm, suntem de acord și alegem cu ce să verificăm identitatea, pașaport sau carte de identitate. Eu am făcut cu ID, cu a doua, da? Am pozat cum se cere acolo, citiți, partea din față după partea din spate, ok, asta am trecut, asta o să treceți voi, da? O să vă descurcați. Următorul pas, înapoi, ieșim și conturi bancare fiat, document validat. Iată, vedeți, aici scrie încă încarcă, extras bancar. Te rugăm să te asiguri că următoarele criterii sunt îndeplinite. Documentul are maxim 3 luni vechime, nu mai vechi, conține numele tău întreg, trebuie să conțină. La mine este această informație. Cam greluț am trecut, că eu nu am Revolut pentru Moldova. Nu este Revolut. Dar dacă cei din Moldova doresc, sunt persoane și se înregistreze, vă ajut. Este altă aplicație, Paisera, acolo vă faceți verificarea și acolo primiți un IBAN, adică un card virtual, un IBAN, unde o să puteți retrage bani acolo. În fine. Depunerile o să fie efectuate din IBAN specificat. În acest document vor fi aprobate automat. Ok. O să introduceți acest lucru. O să vă puneți IBAN-ul aici și un screenshot sau document în format PDF sau o poză, făcut screenshot JPEG la IBAN-ul vostru, la extrasul bancar. Poate să fie la Revolut, poate să fie Paisera. Iată, eu am IBAN din LT, din Paisera și screenshot, chiar din aplicație am făcut screenshot. Am intrat la Paisera. Pot să vă arăt Paisera, da? Și am făcut la pagina principală unde se vede IBAN-ul meu, da? Numele, prenumele, iată, ceva de genul undeva cu carduri, informații. Este virtuală, dar iată, am mers și mi-au acceptat, iată aici, da, este adresa băncii, Paisera, IBAN-ul dumneavoastră, beneficiarul, că sunt eu, și mi-au acceptat. Iată, și cam asta este tot. Nu este nimic așa de supra-extra complicat. Foarte simplu, ușor și rapid se face acest lucru. Trebuie să știți doar pașii cei mai importanți. Iată care v-am zis eu. Să știți acest lucru, o să faceți fără probleme și o să luați recompensa respectivă. După care o să dați la vouchere și iată aici o să vă primiți recompensa. O să dați revendică. Iată revendicat, IBAN, KYC, welcome tot ok, da? 3 vouchere. Aici deja Token Network. Mai este unul. Ne-am să vedem. Am primit, nu știu de unde s-au luat și asta. Deja am 10,94 €. Ok. Asta e bine. Dacă mai dau vouchere, asta e foarte bine. Și dacă dorim să mai invităm prieteni, atunci dăm la aceste 3 liniuțe, dăm afiliere. Aici o să fim rugați să punem un username. Eu, de exemplu, am pus, adică autentificat Dorin Tăbărță, numele, prenumele, adică prenumele și numele. După o să fie așa un loc aici, un username, să punem la linkul nostru. Fie, de exemplu, orice inventăm și punem acolo ca să genereze link-ul. Iată să-l avem aici. Iată acesta ca Tokero, Launchpad, iată aici cum vine și la sfârșit. Iată prin acest link, dacă o să testăm aceste două, iată, se vede unde testez eu două foițe mici, sau testăm aici să distribuim. Iată, dacă avem cod promoțional, primim bonus de 2% cu codul promoțional. Acesta va fi, asta nu știu ce înseamnă, pe urmă să ne clarificăm. În fine, v-am arătat și la programul de afiliere cum vă generați linkul vostru personal de invitație sau link de recomandare, poate și așa fi numit.
Limba puteți să o puneți diferită la link. Iată, puteți publica de gen în limbi diferite. Iată linkul în română, în franceză, italiană, turcă. Interesant că tare, da. Este un link așa mai specializat. Și cam asta este tot. Deci vă doresc tuturor succes și baftă la bani. Ne auzim cât mai curând. Sănătate și numai bine!